Iartă-mă. Mi-a stricat videoclip cu tusea. Nu mai pot de iar, că sau aud eu tușind. Nu-mi place. Ne aflăm aici pe Everest, împreună cu Mirel Pena și Vali Magnificul. Vali Fulgerătorul. E Everest, nu suntem pe vreun deal de la handicap, pe Tâmpa sau pe... Nu. Cami, mi-a stricat videoclipul. Nu mai mă simt prost acum. Nu mai filmă. Și cum a fost traseul, domnul Valentin? Greu, Magnificul? L-am făcut fără tuburi de oxigen, fără nimic. Abia L-am merg, făcut. lasă oxigenul. Iup? Ce faci? A obosit? Nu. Nu? Nu. Îți place la noi pe Everest aici? Nu. Cu Vali Magnificul? Nu-mi place. Sigur? Foarte sigur, uite un urs. Nu e urs. Aoleu. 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 Da, vezi că tu cu ochii în telefon la Vali Magnificul! Ce? Supraviețuiești? Da. Cami, cum e? Bine. Nu te aud. Foarte bine. Tu ești bine? Nu? Îți place aici la, Da, la Brașov, pe, îmi place, nu mai vin. pe muntele Tălâmba? Îmi place, nu mai vin. Tălâmba sau... Băi, vreau și eu un pom de ăsta acasă. Da, du-te și altă la. Te Ah, aștept aici. mamă. Ia un cur de loc. Ia tu. Ia, filmează. Nu cântă și pe ăla. Ah, nu pot. Ce mergi sexy ai. Ia. Ce? Vali Magnificul. El e Vali Magnificul. Fulgerătorul. Îl spun pe Vali Magnificul. Eu sunt. Gata, ajunge că pe urmă Șerban să mă filmezi. Ah, ok.